Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă reamintesc cu drag de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche, și anume vedeți acolo persoane compatibile cu voi din punct de vedere astrologic și numerologic. Vă invit cu drag să descărcați și aplicația. Aveți link în primul comentariu. Hai să vedem așadar mesaje. Da? Să vedem. Pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. Bun. Avem aici un paj de bâte și un 7 de monede, da? 2 de bâte mai avem. Văd o așteptare aici, fie legată de bani, fie este o așteptare care ține de o avansare, ține de un proiect. Ce mai văd aici cu pajul de bâte, uite, are legătură cu un nou mod de a acționa. Văd o persoană entuziasmată, o persoană energică, o persoană plină de viață. Poate să fie vorba și despre o persoană foarte sinceră, da? Pe de altă parte. Totuși văd aici pe cineva care are speranță, da? În legătură cu așteptarea asta. Da? Parcă e o nouă etapă pentru cineva anume. În situația de față, turnul asul de monede, o răsturnare de situație, fie în legătură cu banii, fie în legătură cu ceva nou. Nu știu, poate cumpăra ceva nou sau poate să fie o răsturnare de situație din punct de vedere profesional. Poate pentru unii discutăm și despre o perioadă în care creșteți din punct de vedere profesional sau poate vi s-a oferit ceva. Mai văd de asemenea și o răsturnare de situație, o decizie bruscă care, uite, poate avea legătură cu un loc nou, o persoană nouă, ceva care e destul de bine pus la punct. Bun. Hai să vedem acum problema. Problema e 5 de spade. Problema este aici că cineva fie este într-o situație în care îi se face o nedreptate și atunci răbufnește, fie pentru alții putem să discutăm despre faptul că problema în această situație are legătură cu cineva care își cam urmărește interesul sau cineva care profită de o anumită poziție în care se află. Bun, hai să vedem despre ce este vorba. O veste trăsnetă aici, uite, fie legată de o relație, fie legată de o colaborare, ceva ce se rupe brusc, ceva ce începe să arate diferit. E o speranță pe care cineva o are pierdută. Ia să vedem. Problema e că cineva aici parcă nu mai are, nu știu, nu mai speră, da? Fie la ideea de dreptate, fie este cineva căruia îi se face aici o nedreptate sau o problemă, dar e ceva ce ține de un șef sau de o persoană suspusă, e ceva ce ține de o persoană la nivel înalt pentru alții dintre voi. Și avem aici sfârșitul și constanța. Da? Deci parcă e cineva care nu acceptă un sfârșit, cineva care nu acceptă că ceva s-a încheiat. Asta e problema. Soluția, în schimb, e 10 de bâte. Soluția este ca cineva să lucreze, da, din plin. Soluția este ca cineva să-și asume anumite responsabilități. Soluția, de asemenea, cu 10 de bâte, poate să țină și de faptul că ceva trebuie să se închidă aici. Poate e o povară pe care cineva o duce în spate sau cineva trebuie să-și asume un anumit lucru. Să vedem ce urmează. 10 de spade, justiția. O decizie aici, da? O decizie legată de un sfârșit. E un sfârșit care e destul de dur, e un sfârșit care e destul de complicat, aș spune eu. Hai să vedem 10 de spade. Cadoul, da? Deci aici văd eu un sfârșit surpriză sau poate să fie și cineva care te surprinde cu un drum, cineva care vine către tine. Și avem o veste legată de partea asta de legi, o veste legată de partea asta de justiție.
Ce simt eu aici? Că e o problemă undeva, fie într-o casă, fie în familie, fie este o problemă aici care poate să țină și de o persoană suspusă. Soluția, uite, poate să fie că cineva trebuie să care ceva, cineva trebuie să-și asume un anumit lucru. Și avem așa, dragoste. Parcă cineva care face niște sacrificii în dragoste sau cineva care e nevoit să facă niște sacrificii în toată povestea asta. Uite, avem un copil aici. Și cu câinele. Aici, uite, văd aici o nouă prietenie care se leagă, o relație mai apropiată cu cineva. Hai să vedem. Aici, wow, 2 de cupe, asul de cupe, dragilor. Aici, în final, ce văd eu, e o invitație la dragoste, da? Sau o veste bună pe care o primiți. Cineva care vrea să vină către tine. Mai poate să fie și o propunere de dragoste sau chiar o propunere de prietenie. Aici eu văd și o discuție de la suflet la suflet. Este o discuție înțeleaptă, frumoasă sau, știu eu, 2 persoane care sunt creative împreună. Iarăși. Dar e clar aici vorba despre un nou început. Cineva vrea să dați la pace. E o întâlnire plină cu emoții. Avem bărbatul și relația, dar pentru unii, repet, are legătură cu ceva nou, o persoană nouă. Poate pentru unii este, nu știu, un coleg nou, un prieten nou, o cunoștință nouă, deci nu e neapărat nevoie să fie nu știu ce poveste de iubire. Pentru unii este, da? Doamne ajută, nu zic nu. Ia să vedem în continuare. Inamicul. Inamicul, gândurile și bucuria neașteptată. E cineva care te pândește de mult timp, cineva care a pus ochii pe tine de mult timp, doar că abia acum are curajul necesar să spună lucrurilor pe nume, să acționeze. Și surpriza din toată povestea asta este magicianul. Posibil ca toată povestea asta să fie orchestrată în spate, adică să fie cineva care de mult timp încearcă un anumit lucru și își pregătește terenul. Da? Poate să fie și cineva care încearcă să te cucerească, cineva care încearcă să te atragă de partea sa. Ia să vedem ce o să te mire. Femeia și furia. Da? E o femeie aici poate furioasă sau poate tu, știu eu, nu știu, e o femeie furioasă, uite, e ceva legat de bani, de niște minciuni, e ceva legat și de acte. Niște vești de la o persoană care este supărată, care este tristă. Dorința. Cineva care îți povestește ceva. Bun, hai să vedem ce spune și acest tarot. Deci toate drumurile duc într-o direcție, atenție. Avem Cupidon, încredere, iubirea vine, o invitație surpriză, deci cineva care te invită, cineva care vrea să se întâlnească cu tine. Și avem adicție, codependență, obsesie, posesiune și avem o persoană cu inima frântă, cineva care e foarte supărată aici, e o persoană care s-a separat. Poate pentru unii dintre voi putem să discutăm despre o problemă în dragoste a cuiva. Dacă ești femeie aici, posibil să afli niște lucruri care să te determine să reacționezi într-un mod ciudat. Uite, e ca și cum e vorba de o altă persoană în toată situația asta. Mai vreau o carte. Și avem ochelari de soare, a te uita,
percepție, și un cuțit înfipt în spate, separare, decepție, un atac șocant. Eu cred aici că are legătură, repet, cu cineva care e trădat în dragoste. Poate afli niște informații în acest sens. Avem mască, cineva care nu-și arată adevăratele sentimente, este o persoană care pretinde ceva, deci o persoană fățarnică, și apoi avem un sicriu, da? Care e un sfârșit și un nou început. Posibil aici să fie vorba de niște măști care cad jos de pe față, o persoană care a orchestrat ceva. Da. Și văd ceva legat de o întâlnire. Acum, poate nu sunt lucruri într-un sens rău, poate e o persoană care vrea să-ți facă, nu știu, cunoștință cu cineva. Da? Posibil și asta. Hai să vedem, uite, un mesaj din acest oracol. Mistere. Deblochează secretele antice. Trecutul deține cheia către viitorul tău. Foarte frumos, foarte, foarte frumos și foarte înțelept acest mesaj. Da? Deci, trecutul tău deține cheia. Poate să fie ceva din trecut ce afli. Și avem ghidare. Caută ghidare. Răspunsurile de care tu ai nevoie le găsești în aceste cărți. Aliniază-ți energia. Cristalele pot vindeca și pot amplifica intențiile tale. Deci aici vi se recomandă să folosiți niște cristale pentru a amplifica anumite intenții. Foarte frumos acest oracol, o energie absolut fantastică. Și avem aici elemente naturale, dar, uite, poate să fie vorba și de abundență. Bun. Hai să vedem și acest oracol ce transmite. Și avem așa, pasiune. Pasiune, e o pasiune ascunsă, simt eu, și curaj. Divinație. Na, pentru unii poate să fie și cineva care, așa cum am zis, a ținut ascuns ceva anume și acum arată celorlalți. Persoană longevivă. Cineva care speră totuși să-i mai meargă într-un anumit fel. Da. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem o surpriză, busola, da, cavalerul și avem un turn aici. Surpriza poate să fie și o hotărâre, dar cineva se hotărăște încotro să meargă, ori în dreapta, ori în stânga. Niște vești înțelepte. Și aici mai avem așa, păsările și norocul. Poate să fie o veste pe care o primești și care e foarte, foarte norocoasă pentru tine. Și avem inelul, da, și vestea. Deci e o veste aici, uite, legată de o relație, o colaborare. Dar, repet, sunt și niște secrete la mijloc, din ce văd eu. Uite, e un bărbat foarte hotărât. Ia să vedem ce secrete totuși sunt la mijloc pe toată povestea asta. Cineva care e pedepsit. Da? O femeie care pedepsește sau o femeie care e răzbunătoare. Poate să fie și o femeie mai dură din fire. Și avem așa,
peștele, șoarecii și sfârșitul. Aici poate, știu eu, să fie și ceva ascuns care fie pleacă de la bani, fie pleacă de la ideea de încredere. Hai să vedem ce spune și acest oracol. E o persoană vicleană care e înlăcrimată aici. Posibil această persoană, știu eu, a făcut ceva sau, da? Și e înlăcrimată, uite. Și avem o bucurie de departe și te vorbește cineva de bine. Să vedem surpriza. Uite, un prieten sincer care e ceva mai gelos, poate să fie. Și avem o surpriză și o companie plăcută. Na. O reacție, repet, destul de dură a cuiva. Vreau și niște mesaje din acest oracol. Să vedem ce îți va spune persoana asta. Sau ce îți va povesti. Te iubesc, primul mesaj, sau îți va spune că iubește pe cineva, iar apoi avem am renunțat atunci când te-am văzut cu altcineva. Interesant. Da? Cineva care nu mai are niciun cuvânt să-ți spună. Hai să mai vedem ce spune. O persoană care are foarte multe gânduri în legătură cu tine. Spune că toate lucrurile îi aduc aminte de tine și de asemenea spune că toată povestea asta a devenit prea mult pentru el, pentru ea. Și uite, e cineva care vrea împăcare și poate să fie, uite, că te-a înlocuit sau că a încercat să te înlocuiască. Poate să fie și asta. Da. Voi mai cere un mesaj din acest oracol, nu l-am mai folosit de ceva timp cu voi. Da, ei, avem o casă, relocare și o femeie supărată. Poate o femeie mai matură, însă e cineva care vrea să colaborați sau e cineva care, știu eu, vrea să se întâlnească cu tine. Și avem distanță, călătorie, soție și angajament. Poate să fie un angajament sau o propunere care, uite, poate să țină de o călătorie, o avansare la locul de muncă. Și avem așa, direcție, călătorie, bărbat. Deci e ceva legat de o călătorie. Fie e vorba de o relație la distanță, fie pentru unii dintre voi are legătură și cu o întâlnire, da? Importantă, pentru că, uite, avem aici sarcină, sănătate și abundență pentru cei mai mulți dintre voi. Deci discutăm aici despre o situație care e în favoarea ta, e cu succes, e cu hotărâre și, repet, afli un secret. Un secret legat de un inamic, da? Posibil nici să nu-ți dai seama. Avem justiție, documente, schimbare și puritate. Deci o persoană care știu eu, dă dovadă de sinceritate. E o persoană care, știu eu, nu vrea să fie liberă sau o persoană care e răzbunătoare în legătură cu un sfârșit. Dar până la urmă eu văd că se dă la pace. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.